Chiar că a fost o zi grea. Mai întâi l-am ajutat pe constructor să repare podul. Apoi l-am ajutat pe fermier să prășească tărlaua. Apoi l-am scos pe bebe și trup la plimbare. De-abia aștept să mă ștrumfesc în pas și să dorm și eu. Surpriză! Ia, îmi pare rău, dar faza asta mă face întotdeauna să râd. Ce se ștrumfește aici? Ștrumful Leneș, noi ți-am pregătit o petrecere în pijamale. O petrecere în pijamale? Ce bine, mie îmi plac pijamalele. Nu, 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 nu! Nu poți dormi la o petrecere în pijamale. Păi atunci ce faci? Te distrezi mult, mult de tot, da. Și trebuie să stai trez toată noaptea. O, toată noaptea? O, nu! Eu nu pot face așa ceva. Nu te teme, Leneșule. Nu te vom lăsa noi să adormi. Îți promite! Mai multă muzică de petrecere, cântărețule. Nu am mai auzit niciodată așa ceva. Îți dai seama, Leneșule? Dacă nu eram noi aici, tu acum dormeai dus. Da, așa e. Vreau să restric petrecerea, dar trebuie să dorm. E timpul pentru scufundări după fructe ștrumpf. Doar eu, desigur, sunt singurul ștrumpf îmbrăcat potrivit pentru scufundări. A sosit și un butoi pentru scufundări după fructe ștrumpf. Ajutor! Leneșule, ce ștrumpf ești acolo? Vai de mine! Ce bine că te-am găsit până la urmă! Ștrumpule Leneș, ai fi putut adormi acolo! Și noi nu am vrea asta. Da. Leneșule, trage o carte sau joacă una. Te uiți de prea mult timp la cărți. Serios! Vai de mine! E îngrozitor! Leneșul nu joacă deoarece a dormit. Nu se poate. Nu se poate așa ceva. Trezește-te! Vezi? Cu noi prin preajmă nu vei mai dormi. Dar... Nu ne mulțumi, Leneșule. Pentru ce sunt prietenii? Veniți încoace, micii mei ștrumfi. Eu, ștrumful cu ochelari, am o idee genială pentru joc. Să ne întrebăm unii pe alții despre micile secrete pe care am dorit să le știm tot timpul, dar ne-a fost treabă să întrebăm. Și cu toții trebuie să ștrumfim adevărul. Ia ce idee nostimă. Încep eu. Ștrumfule Leneș, este adevărat că într-o zi ai mâncat 20 de plăcinte cu fructe ștrumf? Nu, nu, 25. Wow! Eu urmez. Leneșule, este adevărat că ai dormit în timpul fiecărui dezastru natural cunoscut de ștrumf? În toate, dar nu și la petrecerea asta. E rândul meu. Ștrumfule dur, este adevărat că te porți ca un dur, dar în realitate îți este frică de gură mare? Ia spune. Mie, frică de gură mare? Cred că ți-ai ieșit din ștrumf. Haide, durule. Ștrumfește adevărul. Dar eu ștrumfesc adevărul. Nu mi-este teamă de prostul ăla. Nu mi-este teamă de nimic. Dovedește. Bine, cum? Na, păi... Știu, să mergem să jucăm o festă lui Gură Mare. E o idee excelentă, croitorule. Dar ce festă? Știu eu. Te furișez în casa lui Gură Mare și eu vopsești cu cele mai nebune și mai vii cu lor. Nu, asta ar fi prea mult de muncă. Îl poți picta pe Gură Mare. Tot e mult de muncă. Dar dacă îi vopsești picioarele? E prea banal. Unghiile de la picioare? E prea... Asta e destul de amuzant. Și ce surpriză va avea!
Deci am hotărât. Eu, ștrumful dur, îi voi vopsi unghiile de la picioarele lui Gură Mare. Și cum e petrecerea ta, Leneșule, tu mă poți ajuta. Bravo, Durule! Bravo, Durule! Bravo, Leneșule! Haideți să ștrumfim pătrul la o parte. Îmi voi pregăti culoarea perfectă pentru Gură Mare. Portocaliu pentru căpcăun. Vai, nu! Acum ce facem? Nu-ți face griji, ștrumful culoitor e aici și e pregătit pentru orice. Nici o treabă nu-i prea mică, prea mare sau prea... ciudată. Ștrumfilor, ce părere aveți? Este foarte colorat, Durule, dar ce înseamnă? Ce înseamnă? Prin artă trebuie să faci o declarație. Unghiile lui Gură Mare trebuie să aibă o semnificație. Trebuie să aibă profunzime. Tu înțelegi? Trebuie să le mai dai cu un strat de vopsea. Ce bine, pătura asta atât de moale și confortabilă. E de ajuns ca să pun capăt și... Cine sfore patul lui Gură Mare? Ștrumfiți să vă salvați viața! Să nu vă speriați de capul ăsta de dobleac, ștrumfilor! Vă va apăra ștrumful dur! Hei, dar ce ați făcut cu unghiile lui Gură Mare? Nu le atinge! E că nu i s-a uscat foarte bine! Lui Gură Mare nu place unghii vopsite. Lui Gură Mare place unghii nevopsite. Pune-mă jos, monstrule, sau îți pocănesc una de vei dormi până săptămâna viitoare! Lui Gură Mare nu pasă de săptămâna viitoare, lui Gură Mare pasă doar de mâine. Mâine Nas Mare, prietena lui Gură Mare, va veni să luăm micul dejun. Gură Mare va face marmeladă de ștrumf pentru ea. E îngrozitor, trebuie să-l salvez. Nu pot dormi acum. Trebuie să ajung în sat și să strumfesc ceva pentru a-i salva. Nu mai suport! Nu credeam că voi spune asta vreodată, dar urăsc sfărăitul! Urăsc! Gură Mare va surprinde pe Nas Mare cu mic dejun surpriză. Mai întâi prepar marmeladă din ștrunf, iar apoi ouă bine prăjite. Alu, Gură Mare! Oh, vai de mine, a venit Nas Mare. Inima lui Gură Mare bate ca o tobă mare. Bună, Gură Mare! Nu e prea rău pentru un căpcăun cu unghiile vopsite? Treziți-vă, ștrumfilor! Treziți-vă! Bună, Leneșule, cum a mers? Treziți-vă! Gură Mare e pe cale să facă marmeladă din ștrumf! Cred că asta mi-a răspuns la întrebare. Eu voi da alarma! Stai! Cum îi vom explica asta lui Papa Ștrumf? Asta e ușor. Îi vom spune că noi l-am trimis pe ștrumful dur să-i vopsească unghiile lui Gură Mare și... acum înțeleg ce vrei să spui. Va trebui să ne ștrumfim singuri din asta? La atac! Nas Mare fericită să vadă pruna uriașă pe care iubește. Gură Mare fericit că vede micuța boboc de cireș. Vai, ce întâmplat cu picioarele lui Prună iubită? Ștrumfii glumeți pictat unghiile în timp ce dormea Gură Mare. Da, dar lui Nas Mare place unghii vopsite. Și Nas Mare vrea unghii vopsite. Veniți, ștrumfilor, îi vom lua prin surprindere.
domnule Gură Mare? Nu! Voi să nu mișcați ștrumfilor! Ștrumful Dur are totul sub control! Vai! Lui Nas Mare place unghii vopsite! Da! Fiecare piciut este operă de artă! Dacă Nas Mare fericită, atunci și Gură Mare fericit. Ștrumfii mici pleacă acum acasă și lasă singure prune uriașe. Cu plăcere! În sfârșit, voi reuși să mă ștrumfesc în pat pentru un somn bun. Nu-mi vine să cred! Nu-mi... Surpriză! Scuze, a spus iar cuvântul acela magic. În sfârșit! Ce se ștrumfește aici? Ștrumfule Leneș, ne-am gândit că ai pierdut majoritatea petrecerii, așa că îți mai organizăm una. Va fi de-a dreptul ștrumfesc. Ne vom distra grozav. Și vom sta treci toată noaptea. Dar am cea mai ștrumfită idee pentru un nou joc de petrecere. Se numește... Măi să fie, ce s-a ștrumfit aici? Să fiu ștrumf dacă știu. Credeam că oricum îmi plac petrecerile.